Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent, lună, soare în rac. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi și ce ar trebui să știți. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi sau poți lăsa un mesaj. Ce avem aici pentru voi? 6 de monede. Prima săptămână, a doua săptămână avem Hierofantul, a treia săptămână avem Pajul de monede și a patra săptămână avem Pajul de bâte. La bază avem Magicianul. Puterea, echilibru și 4 de monede, stabilitate financiară, Marea Preoteasă. Deci, pentru unii dintre voi, având în vedere că voi îl veți avea pe Venus în Leu, eu cred că de pe 7 iulie, asta înseamnă că vă activează Casa Bogăției și aici aveți idei noi. Mercur ține de comunicare legată de îmbrăcăminte, pentru că este activată Casa a doua și acolo aveți de-a face cu Venus, care ține de cosmetice, îmbrăcăminte, frumusețe și ceva regal. Poate chiar doriți să deschideți o afacere, ceva de genul acesta și posibil să folosiți, de fapt, un semn, o siglă regală, cum ar fi coroana regală sau ceva de genul acesta. Dar cu siguranță aici este o idee extraordinar de bună. Este gândită cu mult înainte, nu pentru că acum este Mercur retrograd, este gândită cu mult înainte. Dar acum este un fel de a revizui, să zicem, ceea ce voi doriți să faceți. Haideți să vedem acum, să clarificăm. 6 de monede. Ori primești un cadou, ori o mărire de salariu. 7 de bâte, cavalerul de bâte. Deci, în ciuda faptului că există o competiție la locul de muncă, regina aceasta de săbii este claritatea, sau mai bine zis, este momentul în care vi se acordă ceva. Și mai este ceva foarte frumos cu această regină de săbii. Pentru că în momentul în care ești într-o dispută, să presupunem, poate chiar cu guvernul sau un avocat sau ceva de genul acesta, îți spune să ai răbdare, dar în același timp să te interesezi despre ce este vorba în lege. Pentru că regina de spade poate fi cineva cu care tu ai putea să zicem, nu să te sfătuiești neapărat, poate fi un avocat. De ce? Pentru că în momentul în care tu ai dreptate la ceva și un sistem administrativ sau te lupți cu morile de vânt la niște legi pe care nici măcar nu le știi, atunci îți spune că fii foarte atentă pentru ce ai de făcut aici, ce se aplică, cu alte cuvinte. Cavalerul de bâte, posibil să faceți niște drumuri scurte către ceva la care trebuie să ajungeți la acest 6 de monede. Este extrem de important să vedem dacă într-adevăr acest 6 de monede posibil să fie dintr-un venit, din diferite venituri, cum s-ar zice. 6 de monede. Da, 9 de cupe, o dorință a ta și dorințele tale, talentele tale, deci posibil să ai noi oferte, să se îmbunătățească cariera ta
Și bineînțeles că poate fi și ceva legat de un contract pentru că aveți regina de săbii. Dar, sincer, cu acest cavaler de bute este ceva neserios. Deci, eu personal v-aș spune intuitiv să nu semnați absolut nimic ce ține de străinătate sau călătorii sau ceva de genul ăsta. Și bineînțeles că 7 de bute este politica aceea de birou, care știți voi cum se aranjează. Hierofantul, cartea taurului. Să vedem ce avem aici. Regina de cupe, 4 de bâte. Oh, este un succes. Deci, noi oportunități, idei care pot veni aici pentru cariera voastră, afacerea voastră. Nu contează că sunt niște mici întârzieri în proiectele respective având un Mercur retrograd, ci contează foarte mult că îți vei îmbunătăți, de fapt, relația cu toți ceilalți care au de-a face cu afacerea ta. Poate unii dintre voi faceți mai multă reclamă sau genul acesta, dar cu siguranță este cineva aici care vă dă niște sfaturi cu cuveaua pe care o aveți aici, care vă aduce succes. În ciuda faptului că avem și planete retrograde în această lună care intră. Deci, este o oportunitate de venit bun, o mică întârziere, dar cred că este ceva la care chiar v-ați gândit de foarte mult timp. Pajul de monede, în a 3-a săptămână, 9 de bâte, deci pajul de cupe, 9 de bâte și soarele. Deci, mă întorc înapoi la prima săptămână cu regina de săbii. De ce? Pentru că soarele aici este fie guvernul, fie o instituție care vă dă bătaie de cap. Deci e un fel de a spune, fii foarte atent și asta mai ales după jumătatea lunii, da? Pentru că este a 3-a săptămână. Posibil să așteptați poate niște documente sau aveți niște proiecte care trebuie finalizate prin guvern, hârtii, genul acesta, da? Este bine să știți legea, pentru că v-am spus de la prima carte a săptămânii, să vă informați, pentru că numai atunci puteți să câștigați aici în a 3-a săptămână și ați putea să deschideți subiectul pentru ceva la care voi fie investiți, speculați, vreți să faceți niște, sau mai bine zis, să adunați niște profituri de pe investiții anterioare. Deci, genul ăsta. Și aici vă spune noul ăsta de bâte, vă spune că vi se pune piedici. Dar cu siguranță există și partea bună în momentul în care ești deja pus la curent cu ceea ce se poate întâmpla. Și încă o dată aici, fiți foarte atenți la patrul ăsta de bâte cu regina de cupe și hierofantul. În spatele acestei organizații, dacă vreți ca să semnați un act pentru o carieră internațională, imaginea pe care vă dă aici regina de cupe este cineva care îi pasă de voi în momentul acela, dar după este un fel de manager, să zicem, dar în momentul în care ați ajuns acolo, organizația respectivă, ea nu mai are nicio putere. Deci fiți foarte atenți ce vreți să semnați. Eu, sincer, vă spun să nu semnați nimic ce ține de o companie străină. Și nu este nici momentul în care să vă schimbați jobul, pentru că aici aveți pajul de monede, pajul de cupe,
soarele. E posibil să nu aveți o relație prea bună cu șefii sau șeful, dar dacă ți o mică vacanță cu patrul ăsta de bâte, fie pleci undeva, fie pur și simplu vrei să te odihnești, cred că este o posibilitate mult mai mare de a te liniști și de a nu da curs mai departe la altceva. Dar cu siguranță este ceva bun pentru voi și v-aș spune aici să vă abțineți în a lua împrumuturi și în a evita să dați bani altora, pentru că asta este de aici. În engleză îi spunem. Pașul de bâte. Sacrificiul pe care îl faceți pentru alții nu va fi recunoscut de nimeni. Cu siguranță. Haideți să vedem ce aici. Nu. Deci, vi se spune din start să nu sacrificați nimic. Se repetă din nou acest paș de monede. Nu faceți acest sacrificiu pentru că, Doamne, mi se încurcă cuvintele, pentru că veți pierde. Da? Deci, dacă vreți să investiți în ceva în care este real, static, imobiliare, ceva la care puteți să clădiți, poate că este chiar ceva mic, dar cu siguranță nu dați bani cu împrumut. Dacă patrul ăsta de bâte ne vorbește despre o căsătorie, având în vedere că avem aici soarele, 9 de bâte și acel copil din tine care vrei ca toată lumea să aibă grijă de tine, ei bine, vreau să vă știți că nu o să aveți o abordare primitoare din partea socrilor, pentru că aveți hierofantul. 2 de spade. Ce decizii se iau? Decizia au ei pentru tine și persoana de lângă tine. Nu pot să funcționeze toate la un loc. Judecata este momentul în care se spune un adevăr. Și, bineînțeles, cavalerul de spade și regina. Regina aceasta de cupe cu asul de cupe este iubirea pe care ți-o poartă cealaltă persoană și tu, bineînțeles, celelalte persoane. Dar aici trebuie să activați ceva. Fie este o cerere în căsătorie, fie deja se știe acest lucru, dar cu siguranță va exista ceva implicat, să spunem, ca o mică dispută sau genul acesta, dar totul va merge bine. Magicianul, 3 de cupe, o petrecere și reuniunea familiei. Totul este mult mai frumos în momentul în care arătați dragostea și iubirea. Ce ar trebui să știți? 9 de toamnă. Deci, acum este timpul în care să-ți faci un cadou. Tu singur să-ți faci un cadou. Este timpul după toată munca pe care ai depus-o. Fie mergi într-o vacanță, fie te-ai hotărât într-adevăr să investești în ceva sau să pui în evidență un talent, dar cu siguranță aici vin bani. Regele de primăvară, inovativ, inspirat, teatrical, aș spune, și, bineînțeles, știe cu siguranță cum să facă bani. Aveți acest talent, îl știți, dar niciodată nu ați avut curajul să mergeți mai departe. Deci, se va găsi cineva care să vă îndrume, să vă încurajeze și dacă nu se găsește cineva, vă împing eu de la spate că aveți toate posibilitățile, aveți încredere în voi, știți să faceți lucrurile respective, știți să fiți creativi în orice. Unii
știu să tundă, alții știu să facă cosmetică, alții știu, bineînțeles, despre modă și noi acum vorbim, racilor, femeile rac de modă, serios. Deci, dacă trece o femeie frumos îmbrăcată, stilată, cu pălărie, cu ochelarii la fel până și cu geanta, cu papucii, fiți atenți că are ceva din rac. Dacă nu este ascendentul, este luna în rac. Deci, știți despre design? Știți despre toate aceste lucruri. Asta este momentul în care voi puteți să faceți orice. Aveți talente. Vă trebuie doar curaj, că inspirație aveți. Vă doresc mult succes, la mulți bani. Nu contează ce este pe din afară cu retrograde, voi trebuie să știți legea și cine nu trebuie să vă încurce. Diplomația. La asta sunteți buni. Și nu vă mai lăsați folosiți de alții. Numai bine, la revedere! O lună frumoasă!